Multe cărți s-au mai strâns din diverse locuri din lume. Ieri v-am vorbit despre un prelungitor pentru telefon care are trei funcțiuni: fotografiere frontală, fotografiere direcțională și fotografiere panoramică, dacă vrei. Are și o lămpiță care are mai multe intensități. Pentru fotografierea frontală se poate prelungi la 50 de centimetri. Este prevăzut cu un Bluetooth foarte mic care se atașează mânerului. Poate fi folosit și ca trepied prin deschiderea, care e foarte greu să-l deschid. Haide, mă!